Și acum să preiau tabelul. Să trecem etapa numărul 10. Etapa numărul 10 se referă la segmentul S mare 1 egal cu semicircumferința șoldurilor plus adaosul de lejeritate egal cu semicircumferința șoldurilor este 55 plus adaosul de lejeritate este de 1 cm egal cu 56 cm reduși la scară egal cu 11,2 cm, 11,2 cm. Să continui să liniez tabelul, deoarece mai avem de trecut formule. Aceste formule, deci, sunt preluate din cărțile de specialitate. Nu trebuie niciodată învățate pe de rost, am să repet în continuu, ele trebuie căutate și pur și simplu datele trebuie înlocuite în interiorul formulelor, deci cu datele noastre. Și următoarea formulă 11 a etapei 11 este S2 egal cu SS1 împărțit la 2 minus 0,5 cm egal cu SS1 egal cu 56 împărțit la 2 minus 0,5 egal. Și aici, atenție mare, 51 se face operația de împărțire, iar rezultatul acesteia, din acest rezultat al împărțirii se scade 0,5 cm. Deci, facem operația de împărțire, iar apoi scădem 0,5 cm. Rezultatul este de 27,5 cm. 27,5 cm reduși la scară egal cu 5,5 cm. Și vom desena aceste segmente pe foaia de hârtie. S-urile țin de linia șoldurilor. Deci SS1 redus la scară este 11,2 cm. Deci măsurăm pe linia șoldurilor 11,2 cm și notăm cu S1 acest capăt de segment. Trasăm prin S1 o verticală, notăm la partea superioară, notăm cu T1, iar la partea inferioară notăm cu L1. Punctul 11, de la etapa 11 avem SS2 egal cu, redus la scară, 5,5 cm. S2 se va regăsi tot pe linia șoldurilor, deci este 5,5 cm și notăm cu S2. Prin S2 trasăm o verticală și ieșim ușor la partea superioară. Notăm intersecția la partea superioară cu T mare 2 și la partea inferioară cu L mare 2. Reluăm iarăși tabelul și notăm punctul 12, care se referă la ajustarea laterală. Ajustarea laterală. Deci, pe partea laterală se ridică talia. T mare 2, T mare 3 egal cu 1 cm, iar redus la scară egal cu 0,2 cm. Pe linia verticală măsurăm în sus 0,2 cm. Deci,
0,2 cm egal 2 mm și notăm punctul cu T mare 3. Reluăm iarăși la tabelul. La poziția 13. Poziția 13. Poziția pensei spatelui pe linia taliei. Poziția pensei spatelui pe linia taliei. Deci trebuie să poziționăm pensa la spate. T mare P egal cu semicircumferința taliei împărțit la 4 egal cu semicircumferința taliei este 41 împărțit la 4 egal cu 10,2 cm. Adică această valoare redusă la scară este aproximativ 2 cm. Deci, T mare P egal cu 2 cm și notăm punctul cu P mare. La poziția 14, lungimea pensei la spate, lungimea pensei la spate. Lungimea pensei la spate o notăm cu P mare 1 egal cu semicircumferința șoldurilor împărțit la 4 egal cu semicircumferința șoldurilor 55 împărțit la 4 egal cu 13,7 cm reduși la scară egal cu 2,7 cm. Și acum să vedem cât de lungă este pensa la spate. Pensa la spate, deci ne spune din formulă că avem 2,7 cm. Și aici vom nota punctul P mare 1. La punctul 15 apare o discuție. Și anume, între circumferința șoldurilor și circumferința taliei se vede o diferență. Șoldurile sunt mai mari decât talia la femei. Și această diferență o notăm cu D mare. Deoarece fusta nu va fi un dreptunghi, ci va fi ajustată în dreptul liniei taliei, noi vom face niște pense în față, în spatele fustei și pe laterală. Deci această diferență de centimetri dintre șolduri și talie se regăsesc în pense, care ajustează, strâng fusta pe corp. Diferența aceasta o notăm cu D mare. D mare și egal cu semicircumferința șoldurilor minus semicircumferința taliei egal cu semicircumferința șoldurilor 55 minus semicircumferința taliei 41 egal cu 14 cm. Iar aici, atenție mare la o discuție, pentru că este un pic mai dificil de înțeles. Voi face iarăși câteva linii, ca să nu rămân în urmă, chiar când trebuie să fac calculul mai atent, să nu fiu preocupată de linii. Deci acești 14 cm îi repartizăm pentru pense, adică la spate, laterală și în față. La spate marchez pensa adâncă cu 4 cm, o pensă. La față de 3 cm, pun și unitatea de măsură. Acești 4 cm îi împart și pe o parte și pe alta, pentru că pensa va fi în felul acesta,
ea va trebui împărțită și pe o parte și pe cealaltă. Da? Deci cei 4 cm îi repartizez în următorul fel. Deci repartizați așa. P mare, T mic egal cu 2 cm și P mare, T mic 1 egal cu 2 cm. Reduși la scară, cei 4 cm vor fi egal cu 0,8, separați fiecare într-o parte și în alta, 0,4 cm, da? Cei 4 cm, adică adâncimea pensei, o separăm și de o parte și de cealaltă. Pe măsură ce desenăm tiparul, explicația va fi mult mai pe înțeles. Și observăm că 4 și cu 3 e 7 și ne mai rămân până la 14 cm, 7 cm. Observăm din explicațiile anterioare că adâncimea pensei la față este mai mică decât adâncimea pensei la spate. De ce? Pentru că spatele este mai curbat. Și aici repartizăm pensa aceasta de 7 cm și pe o parte și pe cealaltă pe laterală, adică T mare 3, T mare 5 egal cu 3,5 cm și T mare 3, T mare 4 egal cu 3,5 cm. Reducem întâi 7 la scară, care ne dă 1,4, care îi separăm în 0,7 și 0,7 cm. Iar la față, această pensă se repartizează în P mare 2, T mare 2 și P mare 2, T mic, 3. Deci avem într-o parte și în cealaltă 1,5 cm, 1,5 cm. 3 cm îi reducem la scară și ne dă 0,6, iar repartizarea celor 0,6 cm în două e 0,3 și 0,3. Cel mai ușor înțelegem când voi face acuș desenul. Deci fac întâi, desenez pensa la spate, adâncimea pensei de la spate, P mare, T mic și P mare, T mic 1, adică 0,4 cm de-a dreapta și de-a stânga punctului P mare. 0,4 cm, adică aceștia sunt 4 mm, 4 și 4 mm. Și notez punctele cu T mic și T mic 1. Da? Am zis aici, P mare T mic egal cu 2 cm, P mare T mic 1 egal cu 2 cm. Deci respectiv 0,4, 0,4 reduși la scară. Aceste puncte le unim cu vârful pensei și observăm că am obținut pensa la spate. Aceasta este pensa de la spate. Aici este proiectat spatele și aici este proiectată fața. Se vede că este mai lată decât spatele. Acum să vedem despre pensa laterală. Ducem o linie paralelă la linia talii prin punctul T3 în felul acesta, iar la dreapta și la stânga lui T3, deci unde am repartizat această pensă de 7 cm, o repartizăm de o parte și de alta a punctului, deci 0,7 cm, deoarece toată pensa va fi de 1,4, deci vorbim de partea redusă la scară. Deci 0,7 și 0,7 cm. 0,7 și 0,7 cm. Aici voi nota cu T mare 5 și aici voi nota cu T mare 4. Punctul acesta. Foarte frumos, da? Și